Salut! Vreau să continui videoclipul precedent și să vă arăt acum cum putem aprinde 10 LED-uri cu lupă în același fel. Din diferența de tensiune dintre împământare și diferența de potențial dintre împământare și atmosferă. Avem aici cele 10 LED-uri, un aparat de măsură, avem firul negru care se duce la împământare, care este pusă pe un calorifer, și apoi avem firul alb care se duce la antenă și este pus la un prelungitor cu împământare. Diferența este că priza la care este alimentat prelungitorul este o priză simplă, fără împământare. Și după cum spuneam în primul clip, al treilea fir din acest prelungitor funcționează ca antenă. Să vă prezint acum din nou câți volți putem scoate de pe această diferență de potențial. Avem plusul de la aparatul de măsură și minusul. 33,4 ne arată astăzi volți. 33,5. Da. Avem LED-urile, avem cablu, aici este o punte redresoare și vom conecta plusul la puntea redresoare și vedem că cele 10 LED-uri din imagine s-au aprins. Da. Măsurăm din nou voltajul, să vedem cât are în acest moment. Nu, ia să vedem cu contactul. Da, 21 de volți. de volți. Să vedem câți miliamperi avem. Ia să le conectăm. Așa, îi punem plusul aici. Îi punem minusul. Arată voltajul. Să facem contactul mai bine. Așa. Uite cum ne năcășim aici. Da. Aparatul de măsură 0,02 miliamperi.
Bun. Acesta a fost clipul de ziua de astăzi. Ne mai auzim la următorul. La revedere!